E doar o utopie. Sau dacă vreți așa, o fantasmagorie de-a mea. Dacă să zicem că s-ar renunța la un moment dat printr-un fel de lege mondială la războaie, în adevăratul sens al cuvântului, și conflictele astea între națiuni să se rezolve prin bătaia față în fața președinților. Mă gândesc acum, dumneavoastră ca viitor președinte a României, pe cine ați putea să doborâți? Nu ne băgăm cu Biden, pentru că oricum acolo n-avem cum. Și, ești mai în vârstă dânsul. La Putin nu m-aș băga, că la ala nu știi dacă joacă corect, adică nu știu dacă ar scoate chestii să-ți arunce în față, nisip sau ceva, cum i-a făcut lui Van Damme. Dar dintre președinții ăștia actual, pe cine ați putea să doborâți? Pe cine credeți dumneavoastră că ați putea la bătaie fizic să faceți? Dacă ar fi cu aptitudini fizice, cred că avem niște președinți foarte, foarte potenți prin